Bă, de când am ajuns aici la Timișoara, bă, să moară, mama, toată lumea mă ia pe stradă. Bă, eram cu băiatul ăsta, mergeam pe stradă, ne plimbam. Bă, și am trecut pe lângă un club. Știți cum au sărit toți să mă ia să mă bage acolo? Am băut și eu un pic. De droga nu mă droghez. Eu de droga nu mă droghez. Doar beau atât. Mai beau și eu din când în când la ocazii speciale. Mă înțelegeți? Eu sunt sportiv de performation. Understand? Yeah. I'm sportivation. Yes. Yes, you understand? If you can't understand, why gonna? Da. E, astăzi mâncava-și gura voastră. Bă, m-au băgat ăia în club cu forța vicre. Bă, ce vreme cu aia. E frumoasă vremea. Lejer. N-am stat drog acasă la Alin. Am stat plecat, n-am stat drog acasă. Am stat plecat de aseară. M-au băgat unii în club. Bă, mâncava și pulicica voastră, aia micuță, da? Fiți aici. Că și a mea e micuță. Dar acum că e și a voastră micuță, asta e partea a doua. Înțelegeți? Ninge la Timișoara? Bă, încă n-a început să ningă. Păi cum mă ești toamnă, frate, cum să ningă, ești de bun? Peste 2 săptămâni.